În sfârșit am ajuns acasă. Iaix, lucrul ăsta pe vapor. Știți cum e. Hai să mă uit să văd. Am nimic. Oh, ce somn mie. Hai să mergem aici. Unde am eu crafting table-ul. Îmi fac un pat și m-am băgat de somn. După ce... dimineața. Ce bine. Ce bine e dimineața. Alerg, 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 alerg. Urcă-te! Oh, cărți noi, cărți noi, cărți noi. Oh, mica prințesă, vreau să citesc. Nu, ploaie. Ploaie, ploaie, du-te de aici. Mai devreme putem să nu ne vedem când este. Aici trebuie să avem.
da tutukluyor. Bunu göndermişiz. Peki. Buradaki konduktaki falan Fransa maydanoz. Нет, просто очень типа. Какие их мотори, да. Это точно такое, как и платили. Yes. Yes, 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 yes. Когда? О, помогу тебе сделать, что ты Eu posso investir. Ok? Deixa eu tentar ver. Если это написать буквы фор. Команда которая есть перси там уже da. Am trezit, am stat puțin în pat, hai să ne luăm și noi Galaxiul G5 și să ne jucăm pe el. Critical Ops. Oh my god, deci Critical Ops este ceva în genul mască.
Nu știu, parcă m-aș duce. Hai că încep, taci. Da, am luat niște lavă de la fierărie. S-a stricat smartphone-ul și l-am dus la reparat și n-am cu pe ce să mă joc acum. Culcă-te că-i noapte. Nu vezi, mă, că-i noapte, mă, bețivanule de joc. Hai să omorâm animale ca să facem level. Hai să facem acest iron. Dar da, o să... Ce să fac?
să-l fac. Galaxy. Vreau să sun la o firmă de televizoare care se mai cu un televizor și dacă e mic, am orice televizor e bun. Așa că da. Hai să sunăm. Top, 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 top. Top, top. Da, bună ziua. Bună ziua. Aș dori un televizor. M-aș putea duce? Îmi pare rău, dar cel mai rapid va fi în 5 ore. De ce? Păi vă localizăm apelul și se pare că sunteți pe o insulă. Ne va dura ceva timp să ajungem cu elicopterul. Un elicopter? Cam cât ar costa televizorul? Haideți, ziceți odată. Că sunt în cufărul, în cutia mea, mă uit să văd ce aș putea da. Păi v-ar costa cam niște lemn. Ca fuel, ca benzină pentru elicopter. Lemn? Cam cât? 15. Perfect. Dați puțin. Sunt de ajuns 15, 11, îmi pare rău 15. Stai că acum fac să-mi... Stai că acum mă duc să tai un copac. Gata, am 15. Ok, vom ajunge în 5 ore. Bine, mulțumesc. Ok, mulțumesc pentru că mi-ați montat și televizorul. Nu știu, nu e ce facem. Ce ora mă? Să fim cu smartphone. Nu am timp. Poate dacă mă grăbesc reușesc să umăr câteva animale. Mă gândesc că până nu se face noapte. Și așa nu cred că apar monstri. Mersi pentru level. Repede de tot, trebuie să mă și ca este. Aveți grijă, măgarilor, vine un sălbatic. Am dormit, s-a și făcut zi pe afară. Acest cartof va fi mistic, nu? Și acest cartof se va... Așa se va numi. Cartoful morții.